comanda Howl pentru realizarea găurilor simple, găuri filetate și așa mai departe. Deci în toolbar se face click pe comanda Howl și se alege o față pe care se va da gaura respectivă. Tipul găurii, în dreapta butonului Return avem buton de Properties. De aici putem să ne alegem tipul găurii, ce gaură vrem să realizăm, gaură simplă, gaură filetată, gaură pentru șurub capunecat sau pentru lamaj. Gaura simplă, după cum se observă în preview, străpunsă sau cu adâncime finită. Hole depth, se introduce adâncimea. La diametru se alege din listă diametrul găurii, unitatea de măsură. De asemenea, dacă se fac aceste setări, ele se pot salva. Dia 10 adânc 12 și în acest moment se vor regăsi în această listă. Nu trebuie de fiecare dată să refacem aceste setări, ci doar să alegem configurația dorită din listă. Gaura filetată, adâncimea 12 mm, diametrul găurii 10, ne alegem metricul, metric 10 sau cu un anumit pas, M10, adâncimea filetului, putem să dăm o adâncime finită, după cum se observă în preview, sau putem să realizăm filetul exact pe toată lungimea găurii. Mai departe, găuri conice, nu prea sunt folosite în industria mobilei, counterboard, pentru șuruburi tip imbus, găuri cu acest lamaj. Iată diametrul găurii, diametrul acesta. Counterboard diametru este diametrul lamajului, partea de sus. Counterboard depth, adâncimea lamajului aceasta. Countersink pentru șuruburi cu cap înnecat, diametrul exterior și unghiul. Făcând aceste setări o singură dată, iată adâncimea găurii, se pot salva, ulterior pot să le aleg din listă. O să dăm o gaură simplă, poziționarea se face oriunde, click se poziționează gaura și apoi trebuie cotată față de muchi. Haideți să ne alegem 10, diametru 10 adânc 12. Ok, o să poziționez astfel încât să pot să văd și marginile reperului, marginile piesei. Distance between, distanța între centrul găurii și muchiile acestei plăci. Click pe cotă, se schimbă valoarea. 125 Enter, 100 Enter. Și în acest fel s-a poziționat la anumite cote această gaură față de margine. Apăs Return, mă reîntorc în 3D și apoi direcția în care se va realiza gaura. Mă duc cu săgeata înspre reper, click și apoi Finish. Dacă vizualizăm wireframe, se poate observa că s-a realizat această gaură. Acum, dacă dorim să multiplicăm această gaură, folosim comanda Pattern. Multiplicarea unui feature, unei comenzi pe un part. În cazul de față, multiplicarea acestei găuri. Se alege, după cum am mai văzut, ca și opțiune, poate alege Smart, dacă se modifică topologia. Dacă nu se modifică, fiind o gaură, putem să lăsăm Fast. În cazul de față. Accept, fața pe care se va crea profilul, pe care se va multiplica, fața din lateral. Tipul multiplicării rectangular sau circular, o să multiplicăm rectangular pe X și Y. Click în centrul găurii, click oriunde în altă parte, se trasează acest dreptunghi. Se pot defini iată la fit numărul de găuri pe X și Y, precum și distanța totală. Da? Aici putem să definim distanța totală, 1250. O să escape, click din nou pe dreptunghi și lățimea 400 de mm. Dacă vreau mai multe găuri pe Y,
pot să schimb zona lui Y, fill, pot să dau distanța dintre găuri precum și distanța totală. Dacă vreau găuri cu 128 de mm între, automat se modifică numărul de găuri în funcție de distanța totală. Iar fixed definesc numărul de găuri și distanța dintre găuri. Automat cu gri rezultă distanța totală. Cinci găuri nu în cap, 4 găuri, distanța de 128. Ok, în momentul când am terminat de introdus acești parametri, return și finish. După cum se observă în Pathfinder, am feature-ul pattern, am realizat multiplicarea acestei găuri. Se salvează și se închide.